Tărâmul fin. Soarele m-a trezit cu o lumină lină și un curcubeu ce orizontul îmbrățișa. Azi, mâine sunt lipit de mână, altfel de viitor, fără de muiță, nu voi a visa. Cu așa minune de copil, femeie, ce mă transformă din fricos în taur, ce loc mai potrivit putea să-i fie odaie decât sublima plajă cu nisip de aur?